La finele ședinței ordinare a Consiliului Județean Călăraș, organizată săptămâna trecută, Amelia Giurcan, consilier județean din partea USR, a solicitat informații suplimentare despre asocierea Centrului Județean de Cultură și Creație Călăraș cu Primăria Municipiului Călăraș. De asemenea, Răzvan Meseșanu, consilier județean din partea Pro-România, a solicitat, la viitoarea ședință, prezența conducerii DSP Călăraș pentru o scurtă prezentare a situației cazurilor de COVID-19 înregistrate la nivel județean. Conducerii Spitalului Județean de Urgență Călăraș a fost solicitată prezentarea stadiului de pregătire pentru valul 4 al pandemiei. Prezent în sala de ședințe, managerul Spitalului Județean Mihai Bogdan a răspuns solicitării, trecând în revistă situația existentă la nivelul unității spitalicești, dar și investițiile și lucrările aflate în derulare. Da, eu am cerut pe proiectul numărul 3, parcă. Am avut câteva solicitări către doamna contabil șef. Nu am înțeles de ce s-a făcut asocierea între Centrul Cultural și Municipalitate referitor la cei 80.000 de lei alocațiilor municipiului Călăraș. De ce nu s-a făcut între Consiliul Județean și Municipalitate? De ce a trebuit să intervină? N-am văzut un calendar de activități. Nu ni s-a pus la dispoziție un calendar de activități. Doar spuneți-ne ce doriți și în ședința următoare am cerut. Ce doriți? Calendarul de activități pentru sumele astea care da, se... ședința următoare, doamna director a Centrului Județean de Cultură, vă rog frumos, ședința următoare să faceți un material informativ către doamna președinta Amelia Giurcan, să-i pune la dispoziție asocierea, parteneriatul între Primăria Municipiului Călăraș și Centrul Județean de Cultură, da, pentru sumele pe care le-ați cheltuit și programul de activități pe care le-ați avut. Eu le-am cerut, am solicitat. Nu, dar în momentul ăsta am la dispoziție până la prima ședință, de ce avea la pus la dispoziție. Alte întrebări? Alte. Da? Dacă mai sunt alte întrebări, da, domnule președinte Vezeșanu? Nu, la diverse, pot să... Da, diverse, da. Vreau să le mulțumesc colegilor pentru votul acordat pentru primul proiect. A doua intervenție. O să vă rog la următoarea ședință de Consiliu, dacă va fi de ședință extraordinară, cu atât mai mult, la ședința extraordinară, dacă se poate să invitați conducerea Direcției de Sănătate Publică sau Autoritatea de Sănătate Publică să ne informeze asupra stadiului care se află nebunia asta cu COVID-ul la nivelul județului Călăraș, dacă și dumneavoastră considerați că e oportun. Nu știu dacă aveți putin să faceți extraordinară sau nu în septembrie. Consiliul Județean are acțiuni, da? Și nu numai Consiliul Județean, și celelalte autorități publice. Dacă ar fi posibil, interesante. Dacă facem ceva, suntem criticați. Când nu făceam nimic, să știi că nu se critica nimeni, bărime, că n-avea ce să critique. Da. Aici, acum, vrei să faci ceva, încep să asfaltezi de critică, critică. Deci, ieri, de exemplu, știu că ați participat alături de prefect, ceea ce e o chestiune laudabilă la adresa și a prefectului și a dumneavoastră, că ați putut să stați chiar cot lângă cot. Ați putea să invitați nu toți consilieri județeni, că poate nu e loc în sala în care vă întâlniți pentru toată lumea. Deși nu știu câți ar da satisfacție și ar da curs invitație. Dar măcar pe grupuri. Să faceți câte o invitație în momentul când se întâmplă. Vine o delegație. Sau cum a fost ieri secretarul general adjunct al Guvernului. Sau când se mai discută pe diverse proiecte. Să faceți câte o invitație la unul, cel puțin doi. Bine, la noi nici nu putem să fim mai mult de doi. La România. Dar să faceți câte o invitație să participăm și la noi. Dar luați și alți colegi de partid. Voi sunteți doi reprezentanți în consiliere, dar poate aveți mai mulți. Exact. Adică ar fi interesant. Am participat și noi, dar măcar ideea aceasta de a participa la ce se întâmplă în afara sălii de ședințe confortabile. Da, cred că ar fi o chestiune bună. Rugămintea pe care o formulez de atâtea luni de zile către domnul manager Bogdan și mulțumesc că tot timpul a răspuns. Cum stăm la spital la momentul ăsta când... Bravo! Uite, ați venit cu întrebarea pe care vreau să o adresez. Da. Domnule manager, vă rog frumos să dați consilierul județean câteva lămuriri. Întrebarea domnului Băseșanu. Dacă el se pare că mai e singurul interesat să pleacă, ideea este așa. La momentul ăsta avem 10 paturi de ATI COVID pregătite. Suntem în fluxurile pe care le-am avut și pe celelalte baruri. Cu ce știu dacă acest bar se pare că se duce pe zona mai tânără și aici am pregătit că avem 2 paturi de ATI COVID pentru copii.
Nu putem crea mai multe pentru că personalul pe care îl avem pe ATI nu putem împărți în zone distincte, la acest moment nu avem prevoi de anumite zone clar separate de limitate pentru ATI. Și cum semnați dumneavoastră? Am reușit în continuare să mai echilibrăm zonele de spital, deci ceea ce înseamnă medici. Avem început și zone de reparat, de reabilitat și în corpul SCH, unde aici expertiza care ne dă voie să interfacem niște mici intervenții și inclusiv recompartimentări. Nu sunt lucruri foarte multe față de celelalte valuri, decât că mai mult ca sigur personalul a ajuns într-o zonă de epuizare fizică și ne putem să facem o protire a lui pe anumite zone. E clar că acolo lucrurile le gestionăm așa cum sunt și le putem îmbunătăți. Ceea ce privește formarea aceea pe care vreau să spune, acolo e zona de sănătate public și acolo va trebui de noastră să funcționăm. Acum, chiar astăzi vine un transport de la licitația la care a participat în acest județean și care sunt aproape 100 de paturi cumpărate la un preț undeva la 30 ceva de euro paturi de la un spital care se afectează în Germania. Suntem, avem mai multe activități derulare, nu știu dacă le punem aici pe toate etape. Cu reparațiile pe care le-ați întreprins, să spunem, în planul dumneavoastră, în ce stare sunteți? Avem mai multe zone, după cum știți, sunt în discuții cu niște sponsori, am identificat niște sponsori pentru a reabilita două etaje din FCH, corpul cu birouri, corpul vechi, singurul corp vechi, și vedem câte din ele le putem concretiza în perioada următoare. În ceea ce privește cu personalul propriu, am mai radiologia, am reabilitat-o, și mai avem niște spații, mici toalete, nu sunt niște zone mari de impact, însă după ce începem să lucrăm pe celelalte primele două corpuri, vom continua pe holul și pe tot ce înseamnă zona de acces. Expertiza pe care o aveți la FGH vă permite să interveniți cu reparații? Ne permite să intervenim pe reparații și pe mici compartimente care afectează structura de rezistență, pentru care multe lucruri vom putea gestiona cu resursa proprie sau pe zone punctuale, acolo unde nu avem expertiză, să aducem firme specializate. Ar fi la montat cu carchetul și la alte lucruri pe care nu le putem face. Ce mai vreau să puteți, încercăm, avem o mică investiție și interes în care folosim sprijinul pentru a introduce următoarea ședință când va fi perința de investiții, o zonă de primire de postare a pachetelor pentru pacienți. Avem niște strițe deja pregătite și cu zona de acces care va fi amplasată acolo unde este bariera. Și în perioada următoare începe și amenajarea parcării interioare. Cu reparația parcării anterioare prin drumul județean. Astea sunt obiectivele de etat. Și mai un obiectiv pe care l-am discutat e vorba de parcarea de lângă spital. Așa, în colaborare cu primăria. Să ne punem la dispoziție terenul, să ne gândim la o parcare care să asigure preluarea fluxului de mașini din zona spitalului, pentru că e formata aceea parcare cu heliport, de care tot vorbim și deja am început să mișcăm lucrurile în zona documentelor pentru a aduce un afiș de vedabilitate și ulterior a face tot ce înseamnă ca să ajungem să o și vedem. Aici aș trage un semnal de alarmă colegilor ca să ne dea sprijin de la PNL și USR. Avem nevoie de majoritate calificată în votul pe ședința de Consiliu Județean, pentru că e vorba de patrimoniu. E vorba de patrimoniu pentru preluarea de la primăria municipiului Călăraș a unui teren parcare existentă ca să putem să facem parcare sub etaj. E vorba de vrem să facem acea parcare cu 4 etaje 5, vă și formate cu heliport, să vedem dacă studiile de la autoritatea aeronautică la faptul că există pe culoare și se poate ateriza cu elicopterul. Știm că există niște discuții acolo și ulterior într-o pasarelă legată cu corpul ABCD direct către zona de ATI și într-un operator. Cam asta ar fi proiectul macro. Da. Dacă aveți întrebări pentru director, managerul spitalului Călăraș? Și mai am o mică, pentru a ține minte ce a spus domnul Pătejan, în perioada următoare, vă anunț că vom scoate la concurs.
concurs posturile de director medical și director de deja mai mulți. Foarte, foarte multe proiecte peste ordinea de zi. Pe cât posibil. Care nu este urgent. Și pentru a elimina dubiile astea, dom'le, nu pot să domnul vă spun că habar n-am ce se întâmplă. Poate unii vor să analizeze mai în amănunt, în amănunt aceste proiecte care apar. Într-adevăr, nu pot să, la un moment dat, să le analizez repede înainte în ședință. Adică, nu știu, acum... știu foarte bine. Sunt unele care nu ai cum să le... De acord. Nu, dar sunt unele, mai mult de 50%, dar sunt venite cu urgență pentru că sunt niște termene sau sunt lucruri care apar pe o modificare legislativă sau apar în legi noi. Dar 30-40% de acord cu tine pot fi ocolite, dar de ce să le ocolim când voi știm că votați împotrivă și dacă ați venit cu dorința? Nu știu, dar poate nu s-ar vota împotrivă. Nu s-ar vota împotrivă? Și dau zaură, facem un exercițiu. Uite, nu mai pun nimic ședința viitoare și voi să votați pentru. Ședința viitoare nu mai pun nimic proiecte de hotărâre peste ordinea de zi, dar voi să vă votați pentru. Faptul că totuși ele pot fi discutate în ședința, dacă acolo nu apar nelămurit, dacă nu apar amendamente, mi se pare destul de ilogic să votez în poate. Ești sincer acum cu mine? Cât la sută din tot de când ești consilier de țară, în numele tău, cât la sută ai votat după propria ta inițiativă și cât ai votat politic? Nu poate să zic. A zis. Și-a consultat.